Cum să-mi conving părinții să mă lase să dau de motor la 16 ani? Cred că asta e cea mai întâlnită întrebare pe care mi-o puneți. Astăzi m-am hotărât să vă răspund la aceasta. Din proprie experiență nu pot să vă lămuresc cu nimica, nu pot să vă ajut cu nimica, pentru că la mine, când am dat de motor, eu nu aveam niciun plan, iar nu eram pasionat, n-am fost pasionat de mic de motociclete. Pasiunea a ajuns la mine abia când mi-am luat motor. Și acum vă întrebați, păi și atunci dacă n-ai fost pasionat când erai mic și bla bla bla, cum ai ajuns să dai de motor? A venit într-o zi taică meu la mine și mi-a zis: bă, nu vrei să dai de motor? Și am zis: păi nu știu, că sunt așa cam periculoase. Eram și eu cu periculoase, cu de-astea, pentru că vedeam multe accidente pe Instagram. Până la un moment dat m-am decis și am zis: ha mă, să-mi iau. Că mai aveam un prieten care avea motor și îmi plăcea foarte mult cum arăta. Și am zis: hai să-mi iau și eu un motor. Dar tot mi era frică și atunci și am zis: hai să-mi iau un scooter la 16 ani. Pentru că eu le-am zis la toți prietenii mei: bă, eu nu vreau să mă dau mare cu el și vreau să fiu, vreau să ajung acasă, vreau să mă plimb cu el și până la urmă pot să mă distrez și cu scooterul. N-am nevoie neapărat de motor, pentru că cu motorul poți să mori, poți să se întâmple alte chestii. Și le-am zis, le zisem la toți, la părinți, la prieteni, că vreau scooter, dar tot așa, toți prietenii m-au luminat și mi-au zis: băi, poți să mori și de pe scooter dacă ești. Adică dacă nu ești cu capul pe umeri, poți să mori și de pe scooter. Până la urmă am zis: bine mă, hai, și mi-iau motor. Și singurul motor pe care îl știam, deci și când făceam școala, de abia pe la jumătate de la școală am aflat că există și CBR și alte modele, de singurul pe care îl aveam în cap era IZF-ul. Alte motoare în afară de IZF eu nu mai știam. Și pe lângă asta mi se părea și cel mai fain. Și acum chiar dacă am CBR, tot Yamaha-ul rămâne cel mai frumos motor de 16 ani, din punctul meu de vedere. Dar cam asta e istoria, să zic, a mea, legată de pasiunea mea în moto, pentru că m-ați întrebat cum am ajuns să fiu pasionat. A fost ceva așa spontan, pot să zic. Și astăzi, ca să ne abatem de la subiect, vreau să vă răspund la întrebarea cum să-mi conving părinții. O să încerc să dau de mai mulți motocicliști, poate chiar alți prin oraș, și să-i întreb și pe ei cum și-au convins părinții să-i lase să dea de motor. Iar ca sfat din partea mea, ce cred eu că vă ajută foarte mult în a vă convinge părinții, este comportamentul vostru. Cum sunteți voi așa, în general, nu neapărat când vine vorba de motociclete. Că acum dacă îi zici părintelui: băi tată, uite, nu o să merg tare, nu o să fac prostii, o să merg încet, nu e de ajuns. Eu cred că important e modul tău de gândire și comportamentul în general pe care îl ai. Și ce spun asta? Păi puteți să vă gândiți cum sunteți la școală. Dacă sunteți, nu știu, un elev, să zic, problemă, care face prostii și care are certuri și cu părinții și nu vă înțelegeți bine, sau nu știu, poate fumați și chestii de genul care nu le plac părinților, băi, atunci sunt șanse mai reduse ca să dați de motor. Așa că eu zic să vă puneți bine cu părinții din timp. Dacă vedeți videoclipul ăsta, nu știu, pe la 12 ani, gândiți-vă foarte bine și maturizați-vă. Pentru că să ai motor la 16 ani nu este o joacă. Și chiar o să vorbesc și despre asta în videoclipul de astăzi, ce înseamnă să ai motor la 16 ani. Nu e ușor, te distrezi, dar este și periculos. Pentru că foarte mulți la 16 ani nu sunt maturizați. Și sunt vârste, alții nici la 18 ani nu se maturizează. Iar asta este o problemă, pentru că să fii în trafic e o chestie pe viață și pe moarte. Aici trebuie să fii cu capul pe umeri în continuu, mai ales când ești pe motociclete, pentru că ești pe două roți și țara noastră dragă, România, nu este învățată cu astfel de fenomene, cu oameni pe două roți. Ce asta? E ciudat. Acum, dacă era în altă țară, pun pariu că distanța dintre mașini era mult mai mare, de exemplu aici, în cazul de față. Gândiți-vă că de la o vârstă foarte fragedă, 16 ani, luați parte la trafic unde dați de mulți oameni care se grăbesc, oameni care stau pe telefoane. Nici nu vreau să mai spun de asta cu telefoanele, că dacă mă apuc acum să mă uit în mașinile altora, nu la semafor, în mers, pun pariu că găsesc într-un minut minim 10 oameni care stau pe telefon. Iar cum v-am spus și mai devreme, românii nu sunt învățați cu motocicliștii și asta e
un dezavantaj al nostru. Mai ales dacă mai stau și pe telefon, e tot pachetul. Sau mai sunt și cazuri în care gândiți-vă la ora 6, care e ora de vârf, dacă circulați printr-un oraș care este aglomerat, când oamenii vin de la muncă, foarte mulți sunt obosiți și ei tot ce doresc este să ajungă acasă. Iar tu dacă ești la o plimbare, nu vreau să mă înțelegeți greșit, să ai motor e chiar fain, dar dacă ai niște părinți foarte exigenți și care chiar nu vor să mai discute subiectul ăsta, eu zic să așteptați până la 18 ani. Am un prieten care a dat A2-ul, adică permisul de motor la 18 ani, și l-am întrebat, băi, și te-au lăsat ai tăi? Băi, ei nu prea erau de acord, dar m-am dus și m-am înscris pe furiș fără să afle și după aia îți dai seama că nu au mai avut ce face împotriva. Dar e vorba că avea 18 ani, la 16 ani dacă faci asta nu ți iese, pentru că la 16 ani la școala de șoferi îți trebuie o procură și acea procură trebuie semnată de ambii părinți la notariat că sunt de acord ca tu să dai de permis. Deci nu merge schema asta la 16 ani, la 18 ani acum nu încurajez, dar na, vă descurcați. Un alt exemplu pe care vreau să-l dau este cu privire la câțiva prieteni care tot așa au vrut să dea de motor și nu i-au lăsat părinții. Deși spuneau de când erau mici, poate cum mai îmi spun mie unii copii pe la 12 ani că vor să dea de motor, dar nu îi lasă părinții. Băi, e bine să încercați din timp, pentru că, uitați, am doi prieteni, de exemplu, care și-au luat motoare de teren. Băi, și să plimbă prin păduri, să plimbă peste tot, pe toate dealurile, iar părinților nu au vrut să-i lase să dea de motor de stradă, de permis. Dar cu timpul, eu zic că și asta e o strategie, cu timpul dacă părinții te văd că te descurci și nu te lovești și nu sari în cap, eu cred că poate fi și asta un avantaj, să ai un motor de câmp. Bine, acum trebuie să fie de acord și cu acela. Văzându-i că se descurcă pe dealurile alea, până la urmă i-au lăsat să dea și de motor. Și chiar acum s-au apucat de școală amândoi. Dar ce vreau să vă spun este, încă o dată mă repet, nu este o joacă. Trebuie să fiți serioși când aveți motor, pentru că vedeți pe internet tot felul de videoclipuri în care ne distrăm, bla bla bla, în care râdem, facem glume. Dar să știți că nu e numai asta, sunt multe faze în care, băi, rămâi cu sufletul la gură și nu numai pentru că dai de alții în trafic, dar și viteza este o problemă foarte mare. Nu trebuie să vă jucați cu asta și de obicei începătorii sunt cei care se bucură cel mai mult de viteză. Deși acum nu vă spun că și eu am dat și acum nu mă ascund și eu am vrut să văd cum e să conduci cu 100 la oră. Dar trebuie să fii sigur pe tine și să nu faci în locuri publice unde poți să spui viața în pericol. Și mai sunt multe alte aspecte pe care trebuie să le luați în considerare când vreți să dați de motor la 16 ani, dar o să mai fac și alte vloguri. O altă întrebare pe care mai frecventă: ce motor să-mi iau? Să-mi iau Honda sau EasyEffect? Care e mai bună? Și o să fac un videoclip și despre asta și acolo o să includă mai multe detalii. O să vă spun cum e și cu benzina, cum e cu viteza, cât țin, dacă țin la drum lung motoarele astea. Dar momentan m-am gândit să răspund la această întrebare ca să scap de o treabă. Și cum v-am spus, chiar vreau să dau de câțiva motocicliști să-i întreb din experiențele lor, pentru că eu nu am o experiență foarte bună care să vă ajute, să zic așa. Adică la mine a fost ceva spontan și ceva care nu cred că vă ajută, experiența mea. Dragilor, nu știu câți dintre voi mă urmăriți pe Instagram. Ar fi bine să intrați și acolo să vedeți ce mai postez, pentru că vreau să fac un giveaway. Acum nu știu cum postez videoclipul acesta, dar v-am promis că la 10.000 de urmăritori pe Instagram voi face un giveaway și suma aceasta de urmăritori s-a cam strâns. Așa că vreau să mă țin de cuvânt și o să dau ceva din echipament, mă gândesc, nu știu. Cum ți-ai convins părinții să te lase să dai de motor? Poveste lungă. Spune-o. Păi, când eram mic, aveam o trotinetă electrică și mergeam mereu pe parcare pe la Anabela, pe la A la Z. Da. Că erau acolo mereu motocicliști ăștia. Da. Și m-am dus, mă prieteneam cu ei mereu, dădeam burnout-uri cu trotineta electrică, mă lăsam pe curbe, stăteam cu ei. Da. Și mi-au plăcut mult motoarele. Pe la vreo 10 ani mi-am luat prima dată un pocket bike din ala mic de 50. Da. Se strica în continuu, m-am enervat, l-am vândut. După aia mi-am luat un cross, un KTM de 85 pe la 12 ani, 13 ani. Păi și au fost de acord cu crossul ăsta? Da. Le-ai zis că nu e pe stradă, că e pe câmp, n-ar ce să se întâmple, nu? M-au lăsat pe câmp, mi-am luat crossul ăla, după 2 luni s-a stricat și ăla foarte rău. Am băgat 1500 de euro în el doar în piese și manoperă. Îl mai ai acum? Nu, l-am vândut și după aia mi-am luat un cross mai mare de 200. Cu 50 de cai, un KTM de 200 XC. Și când să fac 16 ani, eu voiam de mult să dau de permis. Eram corigent, în stare de corigență la școală.
E tare povestea. N-am mai vrut ai mei să mă lase să dau de permis. Și până la urmă i-am întrebat, bă, dacă nu rămân cu origine deloc, mă las să dau? Da, bine. O săptămână, 2 n-am mai ieșit din casă deloc, asta și am învățat. N-am rămas cu origine la nimic și am dat de permis. Deci ai învățat. Asta îmi spun și eu pe videoclip. Bă, dacă sunteți serios și mai ales la școală să învățați, pentru că părinții... Nu, că acum nu mai învăț. Da, acum nu mai înveți, da. Atunci ca să nu te bune să vadă, să fie exemplu la ceva, da, cam așa. Deci se poate. Deci, cum ți-ai convins părinții să te lase să dai de motor? Păi, eu la început eram micuță și mi-era frică de motocicliști, adică de motoare mari așa, când îi vedeam pe drum ziceam, Doamne, nu mor pe așa ceva niciodată. Da? După ceva timp, bunicul meu a avut motor, gen din tinerețe, și am spus hai să încerc. Deci ai avut în familie? Da, motozic. bunicul meu a avut de când eram mic motoare și Super. până recent. Și după le-am presupus alor mei să dau cumva gen să-mi iau motor. Ei la început nu prea au fost de acord, au spus că nu, că le e frică, că sunt mai nebunate. Da, ca toți părinții. Da, exact. Și după asta m-am rugat puțin de ei. La un moment dat au început să spună că da, că nu e nicio problemă, aveam 15 ani pe atunci. Și când se apropiase, mi-au dat bani să fac școala, am terminat școala și când am fost la notar să-mi fac procurația, sau cum se numește? Da, procură. Da, exact. Eram acolo în față și aveau hârtia efectiv acolo, pusă pe masă. Da. Da, face tati, eu nu-ți mai semnez, pentru că mi-e frică cu tine. Mami n-avea nimic, mami mi-a semnat din prima. Asta puțin s-a gândit 5 minute și după a zis, bine, hai că semnez. Mi-a semnat și acum trebuia să-mi iau motor gen acum. Și au spus că nu, că e prea frică, eu sunt nebună, că plec cu motorul. Da. Și a rămas să-mi ia luna viitoare. E adevărat, e frig acum și ți intră frigul nostru ca lumea, dar ai dat de permis, deci e clar, o să ai motor. Da. Așa că fetelor, băieților care vreți să vă luați motoare, să știți că nimic nu este imposibil și faceți tot posibilul să vă adeveriți dorința, pentru că de ce să nu? E un sentiment foarte frumos și ceva de neuitat. Deci tu acum stai pe un IZF și aici lângă tine este o Honda. Ce alegi? IZF, clar. IZF, da. Nu Pentru mai zic nimic. fete, IZF-ul e ceva genial, adică pentru fetele care au IZF sau urmează să-și ia acest motor, Dar înțeleg și Honda, sentimentul. Deci, ascultă-mă. Și Honda. Deci la fete câte am întrebat de Honda și tot așa, mai ales avem un Repsol de față. Eu cred că pentru fete Repsolul e boala, adică serios. Dar oricum e frumos și al meu, adică dacă se vede. Da, În fine. gen Oricum, să urmați amândouă și IZF-ul e super bun, ce să spun. fetele care vor să-și arate ceva mai așa, normal că aleg CBR-ul, adică special. Mai avem aici al motociclist, ia spune-ne tu. Cum i-ai convins? Cum a fost? A fost greu sau din prima? A fost destul de greu, am așteptat aproape un an să îi conving și după am dat direct de școală și când a trebuit semnătura, m-au lăsat. Am înțeles, deci tot cam așa ca la el. Tot ca la el, E am obligat dat tu. Deci la mine a fost foarte simplu. Da? Deci tu nu ai dat de A1, ai dat direct de A2. 18 ani, am făcut practic ce am vrut. Deci ai dat fără să le spui. Te-ai dus, ai făcut școala și când au aflat ei că ai dat de permis? Când l-am luat. Când l-ai luat? Când l-am luat. Mamă, frate. Păi și nu te întrebau ce faci, unde ești, nu ești acasă când dai? Nu se prindeau? Ce le ziceai? Ziceam că ieșeam pe afară cu prieteni. Ieșeai pe afară cu prietenii. Wow. Cum ți-ai convins părinții? Le-am arătat că sunt responsabilă, le-am arătat că reușesc să fac mai multe chestionare și că o să încerc să fiu foarte atentă la trafic. La început nu prea m-au crezut, nu m-au luat în serios, erau cumva mirați că vreau să dau de permis și nu mă luau chiar în serios și am încercat să le arăt că sunt responsabilă, că voi fi, cam atâta. Am încercat să aibă încredere în mine, acum chiar vor să fiu chiar ei pasagerii mei. Da? Ți-ai plimbat? Da, i-am primat. Foarte tare. Mi place. Deci totuși n-a fost greu, nu ți-ai dat capul, adică ai reușit, Da. practic. Ideea în sine să le arăți că pot avea încredere în tine. Asta am zis și eu pe videoclip, deci trebuie să dați dovadă de seriozitate, că nu e o joacă să fii în trafic. Da, asta e. E Da. foarte periculos. Și ca sfaturi, ai ceva sfaturi pentru viitorii motocicliști? Să dea de permis, să exploreze cât mai multe, să se plimbe,
dar să facă plimbări din alea lungi, nu doar pe oraș. Da. Și să fie atenți la drum și la trafic, că chiar dacă nu sunt ei cei mai atenți. Exact, că nu poți să mori și să nu fie vina ta. Da, exact. Da. Hai să vă arăt și ce motocicletă are, dragilor. Un Honda CBR. Deci este un Honda CBR de 125, roșu cu negru. Și al meu e negru cu roșu. Venom. Varianta Venom. Foarte tare. Și zici că nu o dai, nu o vinzi. Nu o vând. De ce nu o vinzi? Rămâne în familie. Rămâne în familie, bă, mi se pare wow. Și pentru că tu dai a eu acum, ce vrei să-ți iei? Honda gândit? 650 R limitat sau Honda 500 Deci R. exact la asta m-am gândit și eu. Tot, cum îmi place că e tot pe roșu. Honda 500, dacă ai Da. văzut, se păstrează asta negru cu roșu. Iar Honda 650 e puternic, îmi place. Da, Deci, Valent, ai rămas ultimul. Cum i-ai convins? Mi-am convins pe mine să dau de motor? Da. Păi de mic vreau să dau de motor. Păi și cum i-ai convins? Gen, te-au lăsat? Știau că vrei Păi și de că... la vreo 12 ani de când am văzut motoare pe drum, i-am zis mama Da? și a zis că mă lasă. Și la 16 ani m-a lăsat să dau de motor. A, deci a fost simplu. Da. Deci nu te-a... Nu. Mhm. Dragilor, am încercat din toată puterea să fac un videoclip cât mai informativ și să vă ajut să puteți să vă convingeți părinții. Din câte ați văzut, am încercat să aduc mulți motocicliști să-și spună experiența lor. Trebuia să mă întâlnesc și cu mai mulți, dar a durat destul de mult să fac videoclipul ăsta, chiar 2-3 săptămâni am stat la el. Și am primit mesaje de la foarte mulți în care tot mă întrebați când apare videoclipul și de asta am zis să-l postez cât mai repede. Sper că n-am fost așa rău în prima parte a videoclipului, când mi-am spus eu părerea mea. Acum nu știu sigur dacă vă ajută, dacă nu vă ajută acest videoclip, dar ați văzut experiențele altora, cum și-au convins ei părinții și ca o concluzie, după ce am vizionat și eu toate videoclipurile și toate experiențele lor, eu cred că cel mai esențial este să vă doriți cu adevărat și să nu vă lăsați. Deci dacă vă doriți cu adevărat, eu cred că la un moment dat veți ajunge să aveți o motocicletă. Dar cum v-am spus, faceți pe părinții voștri să aibă încredere în voi, fiți serioși, pentru că este foarte frumos să ai motocicletă, dar cum am spus este de asemenea și periculos și trebuie să ai capul pe... Dar ca să nu mai vorbesc, să nu mai fiu de negativ, într-adevăr să ai motocicletă este foarte frumos, mai ales de... Mamă, țin o șurubelniță în mână, frate. Of! Este foarte frumos, este foarte frumos să vă plimbați, să vă duceți la drumuri lungi, să vizitați, să faceți totul pe motocicletă. Bine, cel puțin când o să vă luați motor, cam asta e faza. Nu o să mai stați pe acasă, dar o să vedeți ce înseamnă și să bagi benzină în motor. O să vi se ducă banii mai repede dacă vă veți lua motor. Vă mulțumesc frumos că ați vizionat până în acest moment. Dacă mai aveți întrebări de genul, vă rog să le lăsați în comentarii și poate pe viitor voi mai face un videoclip de genul răspunzând la o singură întrebare. Nu uitați să dați un follow pe Instagram și nu numai că follow, intrați acolo pentru că am pus un giveaway chiar acum, ține până pe 24 martie. Cred că 24 martie, atunci o să fac extragerea. Deci duceți-vă și înscrieți-vă pentru că este o cască super tare și, cum am mai spus și o spun iară, încercarea moarte n-are. Așa mi-a zis mie odată Florian. Sper că v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!